care este de fapt cel care merită felicitările pentru organizare și care seamănă în spatele acestui eveniment din punct de vedere al organizării, însă reprezentând, fiind totodată editorul, dar și, înțeleg, managerul revistei singur, nu? Am spus, da, printre altele. Așa, și Maria, mulțumim pentru intențiile și pentru această atitudine pozitivă față de ceea ce înseamnă un act de cultură. Și nu înainte de a da cuvântul criticului Caragea, mai departe, așa, vă voi ura audiție plăcută în continuare și fac o paranteză, îmi cer eu scuze, de fapt este un artist foarte important pentru arta plastică românească contemporană, este vorba despre pictorul Daniel Crăciun, pe care aici se vede că, într-adevăr, uite că românii sunt, într-adevăr, au succes și în străinătate, pentru că și de s-a spus foarte mult în Franța. Va vorbi și dânsul câteva cuvinte despre, dacă dorește, despre expoziția de față. Deci dau cuvântul domnului critic Caragea și spun pentru să mă așez aici ca să mă auzim. Paradoxul. Sărbătoriți din seara aceasta, eu nu i-am cunoscut în România, ci la Marginea. Pe domnul Popa, da? Mai multe la două vernisaje, până la ambasada României. Pe domnul Ciobotaru, în mod paradoxal, într-o carte am văzut la Milana, de Ișocarinie, care la grupul acela de unde vine și domnul Constantin Popa. Eu sunt o... am oarecare constrângere pe care o manifest în ultima vreme, întotdeauna când trebuie să vorbesc cu cultului, ci cu autorii de fapt, așa cum ai intra într-un ceva foarte intim. Ai senzația că există și n-ai recunță, există o tensiune cuvântă între critic și autor și asta pentru că firește criticul așteaptă de la tine, autorul așteaptă de la tine o anumită confirmare sau anumite confirmări în pariurile pe care le-a făcut din punct de vedere artistic de expoziția sa, iar noi așteptăm de la bun început ca expoziția să ne satisfacă. De obicei, intrăm cu un anumit mod de a privi, un anumit mod care se construiește în timp, ceea ce ne formează sau ne face cumva individualitate, ne construiește cumva individualitatea. În opinia mea, nu există, sau există tot atâția critici singulari și separați, care nu trebuie să confundați unul cu altul, cât și, deci, ca și pictori. Deci, ceea ce spun eu, ca și ați putea spune eu astăzi, nu este nici universal valabil, nu este, nu m-am venit în niciun fapt de sentințe, nu dețin adevărurile ultime despre expoziția domnului Popa și nu cred că la o critică de întâmpinare intrăm, să zicem, prea mult și obosim prea mult pe cei care au bunăvoința să ne asculte. Eu zic că există aici două cărări pe care vă puteți apropia de cultura domnului Constantin Popa. Și anume, una este filozofia. Întrebările sunt întotdeauna, care filozofie din întotdeauna, dar la care mie mi se pare că existențialismul a răspuns cel mai bine și personal cred că dânsul este o structură existențialistă. Din punct de vedere al problemelor meditative pe care și le pune, meditații, de reflexie pe care și le pune, așezând în centru, să spunem, reflexii domniei sale despre lume, un om care are un anumit spațiu de libertate, nu foarte mare, unde poate să realizeze o fericire, să spunem, însă limitat. Omul lui Constantin Popa nu este o ființă
care s-ar confunda cumva cu demiurgul, este o ființă întotdeauna determinată, înconsectată, ținută cumva în chinci de entități mai înalte care îl manipulează. În centrul trăirii se află frica, emoția primară, care, să zic, traversează un număr mare de tablouri și care este, cum să vă spun, primul lucru pe care poate îl simți din punct de vedere emoțional, acel contact cu angoasa, cu starea de neliniște și care distruge parcă însăși eșafodajul pe care își construiește, să zicem, viziunea. Cu toate că picturile domniei sale sunt discursive, adică acceptă, să spunem, lungi pagini despre ele, pot fi trecute deci în discurs, eu cred că o a doua cale este mai preferabilă și anume aceea de a le contempla și încerca să le înțelegem pictural, adică dintr-o dată, ca un tot. Crește că nu o să scăpăm niciodată de interogații, nu o să le rezolvăm probabil, nu o să rezolvăm întrebările privind la nesfârșitul tablou, dar în orice caz, un lucru este cert. Domnul Popa a făcut, după opinia mea, progrese notabile în arta picturală. Sunt chestiuni cu care eu personal, mă rog, nu am fost de acord cu niște ani în urmă. Astăzi încerc să fiu mult mai înțelegător, mai tolerant, mai deschis, mai să accept mai multe, dacă vreți, pariuri, mai multe convenții. Să accept chiar lucruri pe care altădată, nu știu, probabil că chestiuni de natură academică mă lăsau mai mă făceau un pic mai mediat. Astăzi însă merg pe starea imediată. Și cred că întotdeauna, dacă opera este rezistentă, ea transmite. Asta este cheia. Dumneavoastră probabil că funcționați la fel cum funcționează și criticii. În ultimă instanță, în fiecare privitor, este un alt critic mult mai bun decât criticul care încearcă să fie. Vă mulțumesc mult!